lumea mă întreabă cum pot să fiu iertat. De ce vreau să vă spun asta? Am văzut clar că justificarea te poate justifica Dumnezeu cu metoda Lui, care este Iisus Hristos. Dar ce înseamnă să am credință? Aș vrea să vorbim despre credință. Ce înseamnă să ai o credință încât să vezi intervenția lui Dumnezeu în viața ta? Ce înseamnă să cred cu adevărat? De unde vine această credință? Aș vrea să vă citesc un text în Evrei, capitolul 11. Zice așa, versetul 6. Și fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu. Căci cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răspătește pe cel ce-L caută. Vedem foarte clar și în Vechiul Legământ, și în Vechiul Testament, și în Noul Legământ, și în Noul Testament. Vedem clar că Dumnezeu răsplătește pe cei ce cred cu adevărat în Dumnezeu. Cel care se încrede în Dumnezeu nu va fi dat de rușine. De aceea, ce înseamnă să cred în Hristos ca să fiu iertat? Ce înseamnă să am credința aceea care o cere Dumnezeu? Pentru că știm foarte clar în Romani 10:17 zice credința vine în urma auzirii, iar auzirea vine prin cuvântul lui Dumnezeu. De aceea, mulți zic că ei cred în Hristos, dar nu cred. Mă întâlnesc cu tot felul de oameni din diferite naționalități chiar. Și chiar oameni de la noi din țară, pe stradă. Și le spun, trebuie să veniți la Hristos, trebuie să vă pocăiți, trebuie să credeți în Hristos. Și ei îmi spun, mulți dintre ei, eu cred în Hristos. Și când vorbesc mai mult și încep să am un dialog cu ei, de fapt, la un moment dat ei mă întreabă, păi ce, s-a întors cineva din morți? Întrebarea asta îmi arată foarte clar că el de fapt nu crede că Hristos a înviat din morți, el nu crede de fapt în Hristos. Ca tu să crezi în Hristos, înseamnă că tu să crezi tot ceea ce Dumnezeu spune despre Hristos. Și vreau să citesc două texte, sunt foarte clare. Sunt atât de clare încât majoritatea și pocăiții, unii pocăiți care cred că mântuirea pe care o au ei azi, o au mâine, nu mai au, mereu ei se tem de acest pasaj. Și ascultați care este pasajul. Din Matei, capitolul 7, versetul 21. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Deci nu toți care vin la Dumnezeu și se roagă lui Dumnezeu intră în rai, ci cel ce face voia lui Dumnezeu care este în ceruri. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău? Atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de la mine voi toți care lucrați fără de lege. Cum adică niciodată nu v-am cunoscut? Nu se referă în sensul că Dumnezeu care este atotștiutor, știm că Dumnezeu care este atotștiutor, El știe tot. Se referă că niciodată nu v-am cunoscut în termeni de eu tată, voi fi, eu stăpân, voi robi. Niciodată nu v-am cunoscut, niciodată nu am avut legătură cu voi, niciodată nu am avut părtășie cu voi, o relație intimă cu voi, niciodată nu am avut. De aceea, singurul care poate să facă aceste legături, legătura între Dumnezeu și om, este Iisus Hristos și spune, prin urmare, a trebuit să se asemene fraților săi în toate lucrurile, ca să poată fi în ce privește legăturile, da? Evrei 2 cu versetul 17, ca să poată fi în ce privește legăturile cu Dumnezeu, un mare preot, milos și vrednic de încredere, ca să facă ispășire pentru păcatele norodului. Deci mă întorc înapoi în Matei 7, zice foarte clar, plecați de la mine voi toți care lucrați fără de lege, voi toți care vă bazați pe alte lucruri, pe altceva în afară de Iisus Hristos. Plecați de la mine voi toți care faceți fără de lege, care nu faceți voia mea. Ăsta e primul text care vreau să vi-l arăt. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Care e voia Tatălui meu? E voia să fac fapte bune? Nu. Nu asta. Bineînțeles, e bine să faci fapte bune, să dai un măr vecinului tău, să-i dai o supă, așa. E bine asta.
dar voia lui Dumnezeu, la care se referă versetul 21, ci cel ce face voia Tatălui meu, este următoarea. În Ioan capitolul 6, versetul 28, iudeii vin. Ei i-au zis, ce să facem ca să săvârșim lucrările lui Dumnezeu? 29. Iisus le-a răspuns, lucrarea. I-a corectat. I-au zis, ce să facem să isprăvim lucrările? Vedeți, oamenii se angajează și vor să fie angrenați în multe lucrări, activism și tot felul de lucruri. Dar Dumnezeu vrea un singur lucru, lucrarea. Versetul 29. Iisus a răspuns, lucrarea pe care o cere Dumnezeu este aceasta, să credeți în acela pe care l-a trimis El. E foarte clar. Deci un singur lucru vrea Dumnezeu de la tine. Un singur lucru, să crezi în Hristos. De ce? Păi imaginează, singurul care a intervenit, singurul mijlocitor, nu există alt mijlocitor. 1 Timotei 2:5, căci este un singur Dumnezeu și este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni. Omul Iisus Hristos, care s-a dat ca preț de răscumpărare pentru noi. Evrei 7:25. El rămâne pururea ca să mijlocească pentru noi. 1 Ioan 2:1. Copilașilor, dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor. Deci vedem că singurul mijlocitor între Dumnezeu și om este Iisus Hristos. Și sunt multe texte unde spune că El e singur. De aceea, singura posibilitate prin care te poate ierta Dumnezeu este să crezi în Hristos. Să crezi în tot ceea ce a spus El. Și Hristos a spus multe. Multe. Tot ce trebuie să faci este să te odihnești în El, pur și simplu să zici, cred. Cred în tine. Cred. Cum poți să fii mântuit? Este atât de simplu cum poți să fii mântuit. Pur și simplu să crezi că Tatăl și-a jertfit Fiul pentru tine și pentru mine. Pur și simplu cred. Trebuie să crezi că Hristos a murit. Trebuie să crezi că Hristos a înviat. Dacă tu crezi cu adevărat, în a doua secundă intervine pocăința. De ce? Pentru că merg mână-mână. Tu nu poți să zici că eu cred în Hristos, dar fac ce vreau. E imposibil. Aline, ce înseamnă să cred în Hristos? Ce înseamnă să am păcatele iertate, să ajung în împărăția lui Dumnezeu? Imaginați-vă, un acrobat a întins un cablu deasupra unei prăpăstii cu public. Și a pus 3 întrebări. Credeți că pot să mă duc dus întors fără să cad? Da, credem. Și primește aplauze. Se duce, vine și primește aplauze. Credeți că pot să mă duc cu o greutate de 50 de kg dus întors fără să cad? Da, credem. Se duce, vine și primește aplauze. Și mai pun o întrebare. Credeți că pot să iau un om din public pe umerii mei să mă duc să vin fără să cad? Da, credem. Bine, cine se oferă voluntar? Și probabil ați râs la afirmația aceasta. Dar același lucru este cu omul care zice că el crede în Hristos și de fapt nu crede în Hristos. Pentru că acel Iisus Hristos vine și spune, crezi tu că tu te-ai născut în păcat? Da, cred. Crezi tu că tu ai practicat păcat? De toate felurile? Da, cred. Crezi tu că ai păcătuit împotriva mea? Împotriva Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh? Da, cred. Crezi tu că eu am venit, m-am născut din femeie, om, și din Duhul Sfânt Dumnezeu, 100% om, 100% Dumnezeu, în Hristos Iisus? Am păzit cele 10 porunci perfect, m-am urcat pe o cruce și mânia lui Dumnezeu, dreptatea lui Dumnezeu, conform Isaia 53:10, Dumnezeu l-a zdrobit prin suferință. Crezi tu că Hristos a murit pentru păcatele tale? Da, cred. Crezi tu că Hristos a înviat? Da, cred. Bine, pune viața ta în mâna lui Hristos. Altfel tu nu crezi. Dacă credința pe care o ai nu se arată prin fapte, este o credință moartă. Iacov, capitolul 2. Ce vrei să spui, Aline, că prin fapte merg în rai? Nu! Credința din tine se dovedește prin faptul că tu iei inițiativă. Dacă, de exemplu, eu când voi fi căsătorit, mă duc, eu, să zicem, cunosc o fată, îmi place de ea, ei îi place de mine, avem o relație curată, la un moment dat îi spun, uite, eu te plac, de fapt, sentimentele sunt atât de puternice încât te iubesc. Ca să-i dovedesc ei că eu o iubesc cu adevărat, este doar la altar. Atunci când eu o iau pe nume, o iau sub aripa mea. Când eu îmi iau angajamentul pentru o viață până la moarte, că eu o protejez, că eu o iubesc, că eu pot să o ajut în toate perspectivele vieții.
Și de-abia atunci la altar, când îi spun da, de fapt daul acela înseamnă nu celorlalte femei. Când ei spun da, înseamnă că le refuz pe toate. E foarte clar. E ea. De aceea credința, în iubirea pe care eu trebuie să o arăt ei, eu o devedesc prin faptul că o duc la altar. Corect? Iubirea pe care Dumnezeu ți-o arată este prin faptul că l-a jertfit pe Hristos la altar. Imaginați-vă că partea puternică, într-un război, partea puternică domină. Și imaginați-vă, partea puternică într-un război mereu domină. De ce zic asta? Pentru că partea slabă de cele mai multe ori ridică steagul. Dar de data asta n-a fost. De data asta partea puternică ridică steagul. Hristos, care putea să ne mistuie ca la potop, ridică steagul și zice, eu am murit pentru tine. De aceea partea puternică ridică steagul și spune, te iubesc. Vino. Crede. Crede-mă pe cuvânt. Vino. Nu înțelegi, tu doar trebuie să crezi. Ioan 11. Marto, nu ți-am spus că dacă vei crede, vei vedea slava lui Dumnezeu? Nu ți-am spus că dacă vei crede, vei vedea lucruri mari? Crede! Nu crezi tu? Bă, cred, Doamne, că Tu ești Fiul lui Dumnezeu, Tu ești însuși Hristosul. Crede în mine. Unde e Lazar? Doar trebuie să crezi. Eu fac lucrurile. De aceea vine Hristos, moare și înviază pentru tine partea mare, partea puternică. Tu care ești partea slabă, tu tot ce trebuie să faci este să spui încrederea în El. Da, cred. Eu cred. Și această credință se dovedește prin trăirea ta zilnică, prin supunere. Hristos este Mântuitor și Domn. Iar tu când vizi sub autoritatea lui Hristos, e Mântuitor, dar El este și Domn. Domn înseamnă că te supui Lui în toate lucrurile. Pocăința. De aceea Hristos zice, pocăiți-vă, căci împărăția celor este aproape. Ioan 17:3. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Cel pe care L-ai trimis tu, pe Hristos. Ok? Ce înseamnă să cred? Înseamnă să fiu transformat. Înseamnă să iau inițiativă să nu mai fiu cum am fost. Nu pot să zic eu cred în Hristos plus altă persoană. În Biblie, în toată Scriptura, de-aia Hristos zice în Ioan 14:6, eu sunt calea, adevărul și viața, nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Iar în Fapte 4:12, căci nu este sub cer dat alt nume prin care putem să fim mântuiți. Evrei 1, Dumnezeu l-a înălțat mai presus decât orice nume. Filipeni 2, în numele lui Hristos să vină orice nume. De aceea, Hristos este ușa, Hristos este Cel care a purtat mânia lui Dumnezeu. Hristos este calea și viața. Nimeni nu poate. Nu poți să zici că eu sunt mântuit prin Iisus Hristos, dar mai mă închin la Fecioara Maria. Și o să vorbim despre asta. Nu există. Nu poți să zici Iisus Hristos plus lege pentru mântuire. Nu poți să zici Iisus Hristos plus sabate pentru mântuire. Nu poți să zici Iisus Hristos plus cărnuri. Iisus Hristos plus o religie. Sau Iisus Hristos plus fapte bune. Pentru mântuire este Iisus Hristos, punct. Nimic altceva. De aceea dacă tu crezi în Hristos, știi despre ce vorbesc. Dar dacă nu crezi în Hristos și în viața ta se dovedește că încă ești rob al vicilor, încă ești rob al păcatului, tu nu-L crezi pe Dumnezeu pe cuvânt. Și vreau să închei acest subiect pe credință cu acest text care este atât de minunat din cartea 1 Ioan, capitolul 1, zice așa, de la versetul 4. Și vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Vestea pe care am auzit-o de la Dumnezeu și pe care vă propovăduim este că Dumnezeu e lumină și în El nu e întuneric. Dacă zicem că avem părtășie cu El și umblăm în întuneric, mințim și nu trăim adevărul. Dar dacă umblăm în lumină, după cum El însuși este în lumină, avem părtășie unii cu alții și sângele Lui Iisus Hristos, Fiul Lui, ne curăță de orice păcat. Dacă zicem că nu avem păcat, ne înșelăm singuri și adevărul nu este în noi. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept să ne ierte păcatele și să ne curățe de orice nelegiuire. Dacă zicem că n-am păcătuit, îl facem mincinos și cuvântul Lui nu este în noi. Și Ioan, capitolul 5, v-am spus aceste lucruri ca să știți că voi care credeți în numele Fiului lui Dumnezeu aveți viața veșnică. Îndrăzneala pe care o avem la El este că dacă cerem ceva după voia Lui, El ascultă. Dacă crezi în Hristos, El te ascultă. El știe. El te mântuie. Să crezi cu adevărat în Hristos. Să te supui lui Hristos. Hristos și punct. Dar dacă nu crezi, îl faci pe Dumnezeu mincinos. Și El s-a făcut
s-a dovedit că el e adevărat și drept prin faptul că el a făcut această jertfă publică. Eu am crezut, am fost schimbat. Alții au crezut și au fost schimbați. Tu ai crezut? Cine crede și se va boteza, va fi mântuit. Marcu 16. Când crezi, va urma un botez. Când crezi, botezul reprezintă faptul că tu, în trecut, cu o zi, 2, un minut, 2 ani, că tu în trecut ai crezut în Hristos. Cine crede și se va boteza, va fi mântuit. Dar cine nu crede, va fi osândit. De aceea, nu botezul te duce în rai. Ce vrei zice Aline? Cine crede și se va boteza? Nu, nu botezul. Botezul este o certitudine că ești mântuit. Tâlharul de pe cruce, vedem că n-a fost botezat în apă și el în rai. Ci doar credința. Doamne, Doamne, adu-ți aminte! Adu-ți aminte de mine, împărăția ta! Să nu uităm un lucru. Tâlharul de pe cruce, el a făcut acolo 2 lucruri care reiese din text. 1. Când s-a luat de celălalt tâlhar și a spus, nu ți-e rușine, ceva de genul ăsta. Nu vezi că pentru noi e normal să murim. Ni se cuvine plata. Noi suntem niște tâlhari. Și chiar aș vrea să citesc acest text. Este extraordinar. Luca, capitolul 22, zice 23, zice așa. Unul din tâlharii răstigniți îl bajocorea și zicea, nu ești tu Hristosul, mântuiește-te pe tine însuși și mântuiește-te și pe noi. Luca 22 cu 40. Dar celălalt l-a înfruntat și a zis, nu te temi tu de Dumnezeu, tu care ești sub aceeași osândă. Pentru noi este drept că își primim răsplata cuvenită pentru fără de legile noastre. Când el a spus, pentru noi este drept să murim, el acolo s-a pocăit. De aceea când realizezi că este drept pentru tine ca să mergi în iad, ăla este primul pas să-L vezi pe Hristos. Până nu realizezi că iadul este pentru tine. Și nu realizezi că toți trebuie să meargă în iad. Și nu realizezi ceea ce a spus acest tâlhar. Pentru mine este drept, pentru noi este drept. Dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Prima oară s-a pocăit. Vedem pocăința în omul ăla. Și în a doua secundă. Și a zis lui Iisus, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. A crezut. A crezut că Iisus Hristos este însuși Dumnezeu întrupat în om. De ce? Și a zis lui Iisus, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția cui? Împărăția ta. Știa că e Dumnezeu acolo. De aceea s-a pocăit și a crezut. Aceste lucruri merg mână-mână. Și nu s-a mai botezat. N-a mai avut timp. Dacă mai trăia, se boteza foarte clar. De aceea botezul e valabil după mântuire, după ce crezi, după ce ești schimbat. Crede în Hristos și vei fi mântuit. Amin.